A plecat nevasta iar, nu-i nimic. A plecat la aplozar, nu-i nimic. 500 de ani cheltuit, nu-i nimic. Și nimic a trecut, nu-i nimic. Cheltuie nevasta banii fără rost. Și când vin acasă, trece mintea, ești prost. Cheltuie nevasta banii cât o fi. Las că aduce rostul azi a doua zi. Patru zile i-am adus de vineri. Să vină! Avans și ghidare s-a dus de mult. Bine, vinere! Hai la horă! Și pantou și-a cumpărat. Nu-i nimic. 500 de lei am dat. Nu-i nimic. Am mai luat și rochie. Nu-i nimic. Mi s-au dus banii. Nu-i nimic. Cheltuie nevasta banii fără rost. Și când vii acasă, zice, ce-ai mai ales prost? Generica a donat pentru de nevestele. Pentru vocea a doua. Cheltuie nevasta banii fără rost. Și când vii acasă, zice, ce-ai mai ales prost? Cheltuie nevasta banii cât o fi. Las că aduce nașul alții a doua zi. Mășicule! Vină cu Mășicule, ia scaunul lângă violist, nu sta acolo. Că vin picura. A la bani din PCR, nu-i nimic. Mi s-au dus paralele, nu-i nimic. Am mai luat și 10.000, nu-i nimic. Să scăpăm de datorii, nu-i nimic. Am cheltuie nevasta banii fără rost. Și când vii acasă, zice, ce-ar mai are, ești prost? Cheltuie nevasta banii cât o fi. Las că aduce soțul alții a doua zi. Cheltuie nevasta banii fără rost. Și când vin acasă, zice, cheltuie nevasta banii cât o fi. Las că aduce nașul alții a doua zi. Pentru vecinul domnului Ionel se știe. Cristi, ce faci? Soce! Femeia frumoasă Nu se ține acasă, cumpăra la mamaia, iarna la Sinaia. Femeia frumoasă nu se ține acasă, vara la mamaia, iarna la Sinaia. pentru voi, doamnele și domnișoarele. Vă pupă mintea în locul lăutarilor ai dat ai tine, da. Aici o dă nouă viața. Dacă nu vrei tu, femeia vrea nouă. Dacă vrei să faci ceva, au inima mea. Fă-o cu peltea, că dai de belea. Femeia frumoasă Nu se ține acasă, vara la mamaia, iarna la Sinaia. Femeia frumoasă nu se ține acasă, vara la mamaia, iarna la Sinaia. nașele joc de scenă. Hai, Cristie! S-aude? S-a stat de la forță! Da, da, da. Hai, nașele! N-am fost niciodată de foame, da, băi. Păi, Doamne, să n-am făcat, o fom viața mea. Dacă ai lăsat-o la bărbat, Doamne, fă o lege, o fom viața mea. Să-ai de unde alege, așa, nu mai merge. Femeia frumoasă nu se ține acasă, vara la mamaia, iarna la Sinaia.
Măi, femeia frumoasă nu se ține acasă, vara la mama ea, iarna la sina ea. Hai, bine! Bine, fetele! Domnișoare de onoare! Ai și comodă nouă viața mea. Dacă nu vrei două, femeia vrea nouă. Dacă vrei să faci ceva, o viața mea. Cu berdea, că dai de berdea. Femeia frumoasă nu se ține acasă, vara la mamaia, iarna la sinaia. Femeia frumoasă nu se ține acasă, vara la mamaia, iarna la sinaia. Hai, Cristi! 7:33. Hai, exact! 4:36. Nu, 4. Virgulă, dai cu virgulă. Păi, Doamne, să n-am păcat o viața mea. Dacă ai lăsat 4 la bărbat, de fă o lege, o fă viața mea. Sau nu te alege, așa nu mai merge. Femeia Frumoasă nu se ține acasă, vara la mama ea, iarna la sinaia. Femeia frumoasă nu se ține acasă, vara la mama ea, iarna la sinaia. o zisă? Am, să auzi. Hai, doamnă Ionel, așa e. Dacă nu ne ajutăm noi la greu. Bine, Sorina! Hai să băgăm iala pentru toate fetele frumoase care vreau să joace acum cu Cristi. Cristi, aici, domnișoare de onoare, ele la joc. Hai că nu mă pot concentra, începeți voi. Da. Bine v-am găsit cu bucurie, a venit să cânt cu veselie, de griji și necazuri să uităm, bucuroși în horă, o să jucăm. Bine v-am găsit cu bucurie, a venit să cânt cu veselie, de griji și necazuri să uităm, bucuroși în horă, o să jucăm. Iala, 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 joacă toată țara, iale, iale, joacă fetele. Iala, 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 joacă toată țara. Iale, iale, Sus româncele! Roșule! Cea mai șmecheră piesă! se știe. Pentru toate doamnele și domnișoarele! Cea mai frumoasă nuntă, nu uita. Este! Pe toamna asta! Mai avem un la anul, domn profesor! Donacă mai cunoscut pe mine. Îmi fac impresar! Și pe tine și pe Ionel am impresar, poate ne mai explică ceva acolo. Ia! E chef mare și ciomni în pahare, văzând pe zechit la fiecare. Așa-mi place să văd oamenii și să-mi țină cheful până în zor de zi. E chef mare și ciomni în pahare, văzând pe zechit la fiecare. Așa-mi place să văd oamenii și să-mi țină cheful până în zor de zi. Iala, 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 joacă toată țara. Iale, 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 joacă fetele. Iala, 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 joacă toată țara. Iale, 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 sus româncele! Hai, nașule, că ai găsit cea mai șmecheră piesă cu piesa asta. Știe. Hai că mă mut și la Ionel, peste o jumătate. Încep cu cinerele, după aia și cu Soclu. Soclu e o piesă de... Dacă nu vezi danța din seara asta,
Iala, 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 joacă toată țara. Ele, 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 joacă fetele. Iala, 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 joacă toată țara. Ele, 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 Joacă fetele, mă! Hai, băieții! Să lăsăm și cântăreața să cânte. Sorina, Hai, hai, Sorina! Sorina, mănâncă, te rog frumos, mai bag o piesă, că ea mănâncă. Continuăm mai târziu. Uite, mai am un prieten care vrea să cânte bine. Sau să joace. Multă sănătate.